E pe un termen mai lung, asta e doar funcționalitatea core a aplicației. De la anul urmează să ne extindem pe partea de smart sensors, de procesare cu AI a datelor de la anumiți senzori care după aceea pot să avertizeze utilizatorul casnic ori administratorul clădirii de anumite probleme sau defecte care pot apărea în clădire în urma exploatării. Deci e pe un proiect care se prelungește și are și un viitor cumva. Da, momentan proiectul are funding pe următorii 2 ani, deci vrem să facem toate aceste funcționalități. Încă nu am o imagine prea detaliată a proiectului, dar din câte am stat la discuții cu team managerul, asta mi-a arătat a fi viziunea de viitor și zicea că în următorii 2-3 ani o să fie de muncă și chiar și ei căutau pe cineva care e dispus să plece după jumătate de an.